every human being has a God-given ability to dream. There's many people who dream big in this world about their career, about their fame, about their pleasures, while others are set to dream the dreams of God. I'm going to introduce you today to the story of Pastor Dorel Toma from the church in Mangalia, who has a dream from God. His dream is to see people's lives changed by the power of the gospel. In fulfilling and in following this dream, they went through tragedies, they went through severe loss, and yet God has given them hope that after 17 years, this dream will come to pass. They saw the dream first being burned to the ground, but now God is giving them again hope. And we invite you to be part of the fulfillment of this dream. Era seara zilei de 11 noiembrie 2012. La 12:30 noaptea am fost sunat să vin repede la biserică pentru că este un foc, a luat foc ceva. N-am fost conștient de tragedie, de cât de mare este tragedia până când am ajuns aici. Am ajuns aici, erau deja vecini adunați, focul se întinsese pe 30-40% din clădire. Mi-am dat seama că nu se mai poate face nimic. A fost sigur un șoc. A fost ceva ce greu exprimi în cuvinte. Vedeam cum cade bucăți din tavan și ne întrebam ce se întâmplă. Cu toate astea am știut că Dumnezeu nu face greșeli. Între timp au venit și ceilalți din echipă cu care lucrez și le-am spus atunci, nu înțeleg exact ce vrea Dumnezeu să ne vorbească, dar știu că Dumnezeu nu face greșeli. Știu că Dumnezeu nu scapă lucrurile de sub control niciodată. O vom lua de la capăt. Chiar dacă e greu, chiar dacă e dureros, vom reconstrui din nou această clădire pentru slava lui Dumnezeu. This video is not about a tragedy though. It's rather a story of a church that has a dream and a passion that God is going to fulfill. Pastor Dorel has moved to Mangalia with a call from God, and they have great vision and a great desire to reach many people with the gospel of Jesus Christ. În urmă cu 17 ani, Dumnezeu m-a chemat să mă mut din vestul României în zona aceasta. Am început aici cu un grup mic de credincioși din dragoste pentru sufletele pierdute. Asta m-a determinat să plec din vestul României și să mă mut în Dobrogea. A fost un timp în care am muncit din greu, atât spiritual, pentru creșterea bisericii, cât și material, pentru construcția unei biserici. Biserica a crescut, Dumnezeu a binecuvântat lucrarea noastră. În același timp, cu lucrarea spirituală, am început să lucrăm la construcția bisericii. Am muncit 13 ani, până în momentul în care biserica a fost distrusă de incendiu. Slujirea noastră în Mangalia este împărțită pe comunități. Există o comunitate de turci în Mangalia destul de mare, aproximativ 10% din populația Mangaliei este de etnie turcă, ceea ce înseamnă aproximativ 5.000 de turci locuiesc în Mangalia. Așadar, am plantat o biserică în comunitatea de turci. În biserica noastră este primul musulman care s-a întors la Domnul și îl slujește pe Domnul. În jurul lui am plantat această biserică în 2004. De asemenea, slujim comunitatea de romi, o comunitate foarte săracă, needucată. Am plantat această biserică în 98. De atunci ne ocupăm de această comunitate, instruim copiii, tinerii.
În zona noastră de slujire mai avem încă două biserici. Biserica din Darabani, un sat la 35 de kilometri de Mangalia, unde săptămânal trimitem echipe să slujească în satul acesta, și orașul Negru Vodă, de asemenea la 30 de kilometri de Mangalia. Biserica pe care o construim, dorim să fie un centru de instruire pentru oamenii din bisericile pe care le păstoresc. Nu este o chestiune de confort pentru noi, este o nevoie de a investi în oameni ca ei, la rândul lor, să facă lucrarea lui Dumnezeu. Almost 2 years ago, they saw their dream being burnt down to the ground. Yet, God has renewed their passion, has renewed their vision, and they dream that this year the church will start again fresh and new. Timp de 2 ani am muncit și am adus clădirea în faza în care se vede acum. Am conectat toate relațiile pe care le-am avut, am strâns banii aceștia și am reușit să o aducem acolo unde au fost în momentul în care a luat foc. As you could see in these images, the church in Mangalia did all they could do in order to rebuild the church. They put a lot of effort, they wrote letters and emails, made phone calls, and Dorel traveled thousands of miles, visiting people, and wherever he found an open door, he went and shared about this need. In these 2 years, they arrived at this stage, yet, although they are so close to opening the church, they still need $35,000 in order to complete this project. This will be not just a church, it will be a center of reaching people with the gospel. They are targeting Romanians, Gypsies and Muslim people. They need this facility so that they can reach the 15 villages that surround their town. 15 villages that do not have a single born-again believer in Jesus Christ. The task is enormous. They are up to the call. I have tried to come to Canada personally and represent the need to rebuild the church in Mangalia. Unfortunately, twice I was denied the visa application, so I had to stay home. But my heart is still close to Dorel, and I wanted to support this cause. Therefore, I made this video presentation for you. It is a messenger. It is a replacement for myself. And I'm sending this video to you with the request that you would prayerfully consider to be a partner in rebuilding the church in Mangalia. They are very close to the dedication of this building. There is not much to be done yet, but still there is needs that need to be filled. Pastor Dorel got a visa for Canada, so he is right now traveling in your country, and he wants to come and visit some of the communities that are going to receive him. I plead with you that you will open a door for him, that you would allow him to share the need, and then that you bring this issue in prayer to God. And the way God will lead you will be a blessing for others. Now, I know that over the years, you were such a blessing for the church in Romania. The church that I pastor in Medjugorje was built with your support. I know teams that came, Hutterite brothers who worked, that labored here, and they invested. And through this building now we are able to reach to so many places. There's 12 churches that are run and supported by the work of the Mother Church in Medjugorje. The same thing is going in Mangalia. Pastor Dorel has received your support in the past when he was building the first church. There was a group of Hutterite brothers that went there, they stayed in his house, and they helped build the church at that time. Now it's time for us to get together and finish that building and release Pastor Dorel and his church to continue the work reaching Muslims, reaching Gypsies, reaching Romanians, and building strong churches all over the place so that the name of Jesus Christ be glorified. Thank you for your time, for your attention, and don't forget, we invite you to come and visit Romania and see with your eyes what God is doing in this